Scrierea de linkuri. Linkurile sunt elemente HTML cu ajutorul cărora putem deschide alte pagini, sări de la un document la altul sau la alt site. Sunt foarte importante pentru crearea de pagini web. Hai să creăm un fișier cu linkuri. Deschidem Notepad-ul. O să avem nevoie de două fișiere. Fișierul care va conține linkul și fișierul care se va deschide când vom da click pe linkul din primul fișier. Și în primul fișier o să avem următorul cod: href pag1.html și textul link extern. Tagul pentru linkuri este A. Atributul href reprezintă fișierul care se va deschide când vom da click pe el. Mai putem avea atributul title, care dă un titlu linkului. Adică în momentul în care punem pe mouse-ul pe el, va apărea scris textul pe care îl avem ca și valoare în title. O să salvăm fișierul ăsta, linkextern.html. Save as. linkextern.html. Și o să trebuiască să creăm fișierul pag1.html care se va deschide când vom da click. Și scriem în body fișierul pag1, îi dăm save. Am greșit eu ceva. Îi dăm save as și îi zicem pag1.html și îl salvăm. Și dacă deschidem link extern, ne apare pagina cu linkul. Dacă dăm click pe el, ne duce către fișierul pag1. Cam atâta cu linkurile. Următorul curs va fi hărți de imagini.